dimineață. Lucrătorii serviciului de comandă acum mai toți organizat de Sibiu, sprijiniți de colegi de la ITJ Sibiu, de la BCCO București, de la SCCO Târgu Jiu, și au acționat pentru destructurarea unui grupări infracționale organizate, care avea ca preocupări infracționale traficul și introducerea în țară de droguri de risc de mare risc. Câte percheziții? Au fost efectuate 32 de percheziții. Și persoane? 32 de persoane suspecte, care urmează să fie achise la sediul DICOT, unde vor fi audiați. Martori, în jur de 30 de martori, până la acest punct. Care sunt acuzațiile și ce făceau practic și pe ce, în ce zone acționau? Acționau în raza municipiului Sibiu și a municipiului București. Acuzațiile care se aduc trafic de droguri de risc și de mare risc, principalele acuzații. Și constituie un grup infracțional în vederea săvârșirii acestui gen de infracțiuni. Au fost confiscate și droguri și sume de bani? Au fost confiscate sume de bani și cantități însemnate de droguri la domiciliul suspecților. Despre ce droguri vorbim? Cannabis, droguri enobotanice, droguri sintetice. Deci... Sunt și studenți printre cei care au fost audiați și... Chiar nu știu aspecte de genul ăsta. Adică... Care erau punctele de desfacere? Pe stradă. Pe stradă, în diferite localuri. Este cel mai important desfacere de anul acesta? De anul acesta, cu siguranță. Având în vedere numărul mare de suspecți și bunurile ridicate la zapă, s-ar putea să fie cu cine mai am văzut că importante s-au la nivelul județului Sibiu. Am văzut că s-au descărcat și ghivece cu diferite plante. Ne cultivau la ei? Da, am identificat și o cultură în spațiul interior. Vorbim și de etnobotanice. De unde le procurau? Pentru că mai nou piața de etnobotanice a fost blocată sau mă rog, de aproape. De unde le procurau și cum... A fost piața în sine, nu a fost blocată. Au fost închise magazinele, au rămas site-urile și le procurau de pe site. De pe internet. Bun, mai am o rugăminte și o precizare legat de droguri. La ce preț le vindeau și de când s-a dezvoltat rețeaua în Sibiu? Deci, prețurile variau în funcție de cantitatea cumpărată de fiecare client. Puteai să cumperi droguri cu 5 lei sau cu 30 de lei. Deci în funcție de bugetul fiecăruia, ca să spun așa. Iar rețeaua s-a extins începând cu luna ianuarie 2013, când a fost destructurată o altă rețea, tot aici la Sibiu, de produse etnobotanice. Deci, practic, ei au intrat pe locul lăsat liber de cei arestați de noi atunci. Locurile unde frecventau și cu lejeritate își vindeau drogurile, care sunt în Sibiu? Cam pe unde... Licee, stradă. Baruri... Nu licee, nu. În stradă, dar clienții erau de la tineri până la oameni în toată firea, ziceam, la 30 ceva de ani, oameni maturi. Mai vorbim de studenți sau copii dependenți de etnobotanice în momentul acesta? Nu știu dacă dependenți, dar cu siguranță consumatori. Consumatori frecvenți. Este un fenomen.